Pacienții care se pot adresa chirurgiei obezității sunt pacienții cu obezitate severă și morbidă. Obezitatea este împărțită în funcție de indicele de masă corporală, care este un indicator obiectiv al excesului ponderal, raportând greutatea la înălțime. Astfel, obezitatea este împărțită în obezitate moderată, când pacienții au un indice de masă corporală între 30 și 35, obezitate severă, când IMC-ul este între 35 și 40, și obezitate morbidă sau clase mai severe de obezitate, când IMC-ul este peste 40. Sub 30, între 24 și 30, se numește exces ponderal, iar acești pacienți nu au indicație pentru o intervenție chirurgicală bariatrică. Deci, indicațiile pentru procedura bariatrică sunt pacienții cu indice de masă corporală peste 35, dacă asociat obezității mai au și alte afecțiuni, cum ar fi dislipidemie, hipertensiune, boli cardiovasculare, boli respiratorii, boli osteoarticulare. Pacienții cu indice de masă corporală peste 40, indiferent de tipul obezității. Și mai este o categorie specială de pacienți cu un indice de masă corporală între 30 și 35. Este o obezitate moderată, care în mod normal nu se adresează unei proceduri bariatrice, dar dacă acești pacienți au asociat un diabet zaharat de tip 2, care nu poate fi controlat prin metode convenționale, prin medicamente sau insulină, atunci această categorie de pacienți se poate adresa chirurgiei bariatrice. Operațiile bariatrice, pe lângă faptul că scad în greutate substanțial pacientul obez, s-au observat în timp că au un efect benefic și chiar extraordinar asupra afecțiunilor asociate. Pacienții cu hipertensiune nu mai au nevoie de tratament. Pacienții cu diabet, în cele mai multe cazuri, nu mai au nevoie de tratament. Își mențin o glicemie constantă pe la 80-90, dacă respectă indicațiile medicului curant. Efectul intervențiilor asupra afecțiunilor asociate este senzațional. Automat scade riscul cardiovascular, scade riscul de a face un accident vascular cerebral. Pacientul obez se știe că fără operație are o durată de viață redusă cu circa 10 ani. Deci o intervenție bariatrică, repet, dincolo de a scădea în greutate un pacient obez, are rolul de a ameliora sau chiar vindeca multe dintre afecțiunile asociate obezității.